Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună prăjitură milföi, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru prăjitură vom avea nevoie de o jumătate de litru de frișcă neîndulcită naturală la Dorna, 1 litru de lapte, 200 de grame de zahăr, 4 gălbenușuri, o lingură de esență de vanilie, 100 de grame de unt moale, 80 de grame de amidon, 80 de grame de zahăr pudră și 3 bucăți de aluat de foietaj de 400 de grame fiecare. Iar pentru glazură și decor vom avea nevoie de 200 de grame de zahăr pudră, 2 albușuri, o lingură de zeamă de lămâie și 100 de grame de ciocolată topită. În primul rând, vom pune aluatul de foietaj pe o foaie de copt mai mare. Punem foarte puțină făină deasupra și îl voi întinde doar pe lungime, pentru că vreau să fie puțin mai lung, dar nu mai lat. Eu am aici 400 de grame de aluat de foietaj, puteți face rețeta mea de foietaj cu unt sau, dacă doriți, varianta mai simplă, puteți cumpăra foietaj din comerț. După ce am întins aluatul, îl voi pune într-o tavă mai mare, apoi voi pune deasupra zahăr pudră și mă voi folosi de o mică sită. Pudrăm bine pe toată suprafața. Peste aluat voi pune încă o foaie de copt, iar peste foaia de copt voi pune încă o tavă identică ca dimensiuni. Nu vreau ca acest aluat să crească prea mult, așa că cea de-a doua tavă va menține aluatul plat. Voi da acum tava la cuptor în cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru aproximativ 20 de minute. Pentru cremă vom pune în primul rând laptele într-o cratiță. Voi adăuga zahărul, amidonul de porumb, cele 4 gălbenușuri și esența de vanilie. Amestec totul foarte bine cu untel și voi fierbe crema amestecând continuu până când se va îngroșa. Când crema s-a îngroșat și a început să fiarbă, o putem lua de pe foc și în ea vom adăuga untul la temperatura camerei, pe care îl voi incorpora bine cât să fie complet topit. Acoperim crema cu folie de plastic direct pe suprafață pentru a nu forma crustă și o lăsăm să se răcească complet cât să ajungă la temperatura camerei. Am scos stăvile din cuptor. Aluatul de foietaj s-a copt și s-a caramelizat puțin deasupra, cam așa va trebui să arate. Voi proceda în același fel și cu celelalte două bucăți de aluat, apoi ne putem ocupa de cremă. Când crema s-a răcit complet, putem să batem frișca neîndulcită naturală de la Dorna, așa că o voi pune în bolul mixerului. Am aici 500 de ml, adică jumătate din întreaga cantitate. Pe lângă ambalajul de 1 litru, găsim frișcă neîndulcită la Dorna și în ambalaj de 200 de ml. Batem frișca la viteză mare până când se va întări suficient. Frișca este gata. Cam așa va trebui să arate. Important e ca frișca să fie foarte rece și să fie bătută la viteză mare. Am mutat crema răcită într-un bol mai mare și am omogenizat-o foarte bine cât să devină cremoasă. În ea voi pune din frișca bătută și voi amesteca foarte bine cu mișcări largi cât să încorporez frișca în cremă. Voi continua în același fel până când voi adăuga toată frișca. Pentru a monta prăjitura, am pus unul dintre blaturile de foietaj într-o ramă pentru tort, dar puteți folosi și o tavă cu pereți înalți. Peste el voi pune jumătate din crema făcută mai devreme, care arată absolut minunat și este foarte gustoasă. O nivelez bine cu o spatulă. Peste primul strat de cremă voi pune încă un blat de foietaj. Presăm ușor și voi pune și restul de cremă. Nivelez din nou. Voi pune și ultimul blat.
îl presez și pe acesta și voi da prăjitura la frigider pentru cel puțin 8-10 ore sau cel mai bine peste noapte. Înainte cu o oră de a servi prăjitura, ne putem ocupa de glazură, așa că voi pune zahărul pudră într-un bol mai mare. Voi adăuga câte puțin din albuș și voi amesteca. Voi adăuga și puțină zeamă de lămâie. Și cam așa va trebui să arate glazura. La nevoie, mai adăugați zahăr pudră dacă este prea lichidă sau puțin albuș dacă este prea densă. Am scos prăjitura din frigider, iar peste ea voi pune glazura. O întind uniform cu o spatulă. După ce am adăugat glazura, voi trasa linii, ajutându-mă de o sticluță cu un vârf subțire. Iar cu o scobitoare voi trece peste liniile de ciocolată. Voi da acum prăjitura din nou la frigider pentru cel puțin o oră sau până când glazura și ciocolata se vor întări. După ce se vor întări, putem felia prăjitura. Glazura și ciocolata s-au întărit, așa că am putut să feliez prăjitura milfei. Arată foarte bine, straturile arată foarte frumos. Se poate tăia foarte ușor cu un cuțit pentru pâine cu zimți. Prăjitura este gustoasă, crema este delicioasă, este fragedă, se face ușor, așa că sper din suflet să o încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!